Până acum ceva timp îmi plăceau doar acele tricouri clasice, simple, albe, fără imprimeuri. Dar de când am descoperit colecția de la Didi Secret, mi se pare că orice tricou își are rolul lui într-o ținută, așa că acest tricou cu imprimeul fluture se potrivește foarte bine cu fusta mea din saten. Să știți că tricourile sunt model oversize, deși este S, dar pentru că vreau să îl fac și mai fashion, am să pun un accesoriu roșu aurie și mi se pare că tricoul deja nu mai pare acel tricou clasic, doar cu imprimeu. Am să pun o pereche de sandăluțe, tot în nuanțele fustei. Și uite, așa arată cu sandăluțele roz. Să nu uităm de un strop de parfum, puțin gloss, de ochelari, pentru ca ținuta să arate mult mai fashion, mult mai elegantă și sofisticată. Dacă tot am mers pe nuanțe de roz ciclam, am pus această geantă de la Guess. Ador ținuta, ador look-ul cum a ieșit, îmi plac tricourile, mai ales că sunt 100% bumbac, iar fustele arată divi. Și ai văzut de fapt cât de ușor e să porți o fustă din saten cu un tricou.